Balada unui greier mic de George Topârceanu. Peste dealuri zgribulite, peste țarini zdrențuite, a venit așa deodată toamna cea întunecată, lungă, slabă și zăludă, botezând natura udă cu un mănunchi de ciumafai. Când se scutură de ciudă împrejurul ei departe, risipește nevantai, ploi mărunte, frunze moarte, strop de tină, guturai. Și cum vine de la munte, blestemând și lăcrimând, toți ciulinii de pe vale se pitesc prin văgăuni, iar măceșii de pe câmpuri o întâmpină în cale cu grăbite plecăciuni. Doar la coastă, la urcuș, din căsuța lui de humă, a ieșit un greieruș, negru, mic, muiat în tuș și pe aripi pudrat cu brumă. Cri, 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 toamnă gri, nu credeam că o să mai vii înainte de Crăciun, că puteam și eu să adun o grăunță cât de mică, ca să nu cer împrumut la vecina mea furnică, fiindcă nu-mi dă niciodată. Și apoi umple lumea toată, că m-am dus și am cerut, dar de acuș, zise el cu glas sfârșit, ridicând un picioruș, dar de acuș s-a isprăvit. Cri, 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 toamnă gri, tare mic și necăjit.